să rămâine până dimineața. Vă mulțumesc că ați răspuns invitației de a ne întâlni la acest eveniment pentru orașul Oradean. Este vorba de semnarea protocolului de predare a documentației tehnice a studiului de fezabilitate realizat pentru legătura orașului Oradea la viitoarea autostradă. Studiul care va fi predat Ministerului Transporturilor prin Compania Națională de Drumuri și Autostrăzi, ocazie cu care este prezent în Oradea astăzi domnul ministru Sorin Bușe, însoțit de domnul director general al Companiei Naționale de Drumuri și Autostrăzi, domnul Cătălin Popa. Am să vă fac o scurtă prezentare a acestui proiect. Și întrucât timpul nostru este scurt, trebuie să plece domnul ministru la un alt eveniment și oricum astăzi urmează să mai vă înțeleg întâlniri în județul nostru cu o parte dintre dumneavoastră. Răspunsurile la diferite întrebări vor fi făcute acolo, deci vă vom face doar 3 declarații de presă. Legat de acest proiect. Așa cum știți, jumătate din traficul rutier al României, pe relația România-Europa, se desfășoară pe această axă de circulație DN1, axă care traversează intravilanul municipiului Oradea și care generează un trafic important în partea de vest a României. Având în vedere că în etapa următoare este prevăzută construcția autostrăzii Transilvania, una din elementele importante pentru orașul Oradea a fost conectarea la această autostradă și, în subsidiar, evitarea tranzitului prin municipiul Oradea. Și folosesc acest prilej să mulțumesc Ministerului Transporturilor prin reprezentanții care sunt azi de față, pentru că în acești ani, în urma colaborării dintre Minister și Primăria municipiului Oradea, am reușit să realizăm acest proiect integrat, care înseamnă centura municipiului Oradea cu pasajele aferente pentru a decongestiona nodurile rutiere. Și tot în urma colaborării cu Ministerul, suntem în faza în care o primă etapă din această al doilea proiect mare de legare a orașului Oradea la viitoarea autostradă îl încheiem astăzi. În baza discuțiilor pe care am avut în cursul anului trecut și la începutul acestui an, Primăria Oradea, prin zona metropolitană, s-a angajat să realizeze studiul de fezabilitate care să conecteze județul Bihor, zona de sud a județului, la viitoarea autostradă. Și am făcut acest proiect în două etape. Pe de o parte, s-a realizat prima etapă a proiectului de aproximativ 9 km între girația de pe calea Sfânt Andrei, așa cum știți și dumneavoastră, de la centura Oradea până la DN1. A doua etapă, în urma discuției cu oficialii companiei, este că am integrat, practic, bucata de șosea care mai rămânea de la acest punct până la autostradă și care făcea parte dintr-un proiect mai mare, Drumul Expres Oradea Arad, cu proiectul nostru. Această integrare s-a făcut în vara acestui an. Au lucrat la el colegii noștri de la zona metropolitană și compania Search Corporation. Și suntem în situația în care această lucrare a fost finalizată. Ea reprezintă un studiu de fezabilitate, îl aveți în fața dumneavoastră, pentru o șosea de legătură orașul Oradea pe 4 benzi, profil de autostradă,
de aproape 20 de kilometri, a cărei valoare estimată, sigur, ea va fi definitivată în urma procedurilor tehnice în interiorul companiei, plus licitația care va fi organizată, la peste 130 de milioane de euro. Eu vreau să îi mulțumesc domnului ministru și domnului director general pentru această colaborare pe care am avut-o până acum. Și unul din angajamentele noastre prin aceste înțelegeri care au fost făcute și inclusiv în acest protocol este că este acela de a asigura prin contractorul nostru asistență până la demararea procedurii de licitație, pentru că compania are niște proceduri interne de verificare a acestor proiecte în așa fel încât să se parcurgă toate procedurile legale în interiorul companiei. Unul din angajamentele noastre, așa cum am spus, este să asigurăm această asistență. Vreau să le mulțumesc, deci, pentru acest parteneriat și pentru includerea acestui tronson de drum strategic pentru municipiul Oradea în master planul de transport, deci în proiectele care vor fi finanțate din banii europeni prin programul operațional Infrastructura Mare în perioada următoare. Eu cam atât am avut de spus. Aveți pe panou tot traseul, aveți fiecare dintre dumneavoastră această hartă și, sigur, descrierea efectivă a investiției cu pasajele mai importante, cu nodurile rutiere mai importante. Noastră cunoașteți topografia locului, de nu mai aveți nevoie de foarte multe explicații. Și, de asemenea, aveți un tabel centralizator cu valorile estimate pe ultima pagină. Domnule ministru, bună dimineața! Mă bucur foarte mult să vă revăd, mai ales în aceste condiții, când avem de anunțat un proiect interesant. Deci acest proiect se scrie în strategia de a conecta marile orașe a rețelii la arterele prezente sau viitoare de mare parte. De asemenea, acest proiect este posibil și este posibil într-un timp accelerat, după cum vedeți, datorită parteneriatului care a început și care continuă cu municipalitatea și administrația locală, care este foarte activă și pragmatică în a facilita aceste proiecte. Și în momentul în care noi găsim aceste condiții, vom veni imediat și le vom lua și le vom prelua în așa fel încât să se realizeze în cel mai scurt timp posibil. De asemenea, vedeți că acest proiect este posibil datorită master planului care a fost aprobat de guvern recent. Acest master plan a dezlegat foarte, foarte multe proiecte, inițiative, idei, acesta fiind una din ele, deoarece proiecte care înainte nu puteau să aibă o finanțare asigurată, prin master plan putem acum să beneficiem de fonduri europene și putem să demarăm aceste proiecte. Este unul din multe care o să fie anunțate în viitorul apropiat. Deci o să vedeți că în următoarele 6 săptămâni, până la finalul noiembrie, o să fie efectiv un val de proiecte mari care o să fie anunțate. Unele deja am vorbit de ele, altele o să fie efectiv licitații începute. Din nou, vreau să mulțumesc domnului primar pentru inițiativa de care a dat dovadă și faptul că ne oferă și nouă oportunitatea de a veni în întâmpinarea nevoilor cetățenilor, nu numai local, dar și la nivel național, de a reuși să transpunem în viața aceste proiecte importante pentru regiune, dar și pentru țară. Și acum o să-i dau cuvântul lui Cătălin Popa. Bună dimineața! Eu să trec un pic la partea tehnică. Reluăm acest proiect cu toată responsabilitatea și va deveni o certitudine în foarte mult timp. Care sunt principalele pași pe care noi urmează să-i facem? Primul este să aprobăm indicatorii prin hotărâre de guvern, să demarăm această activitate, acțiune de a avea aceste indicatori aprobați prin hotărâre de guvern. Urmăm pregătirea proiectului tehnic și lucrările propriu-zise care sunt programate a fi începute în cursul anului viitor. Termen de execuție, 2 ani. Deci, astăzi, cu
putem discuta că în 2019 autostrada va fi legată la municipiul Arad. Am zis tot ce era spus și cu toți așteptăm ca modelul Oradea să fie multiplicat la principale metropole ale României. Încetăm să consfințim în scris. Care este riscul ca acest proiect să fie tergiversat, blocat, oprit de următoarea conducere?